ce frumos ești în prag de iarnă. Ninge disperat asupra ta, cerul peste tine se răstoarnă, surțuri împlete se vor suna. Hai să fim doi oameni de zăpadă, ridicate brațe de copii, care în frici în ger mai știu să creadă că se pot iubi, se pot iubi. Ce frumoasă e în prag de vară, când miroși a mere ce se coc, cerul în ființa ta coboară, trupul meu din trupul tău ia foc. Focurile noastre se culună, focurile noastre se înțeleg, suntem vara focului, suntem vara focului întreg. Frumoasă e în prag de toamnă, ca o zi egală între nopți, când iubirea noastră te condamnă, ai soarta strugurilor copți. Să înveți, iubito, să te bucuri că ți-am dat din viață un destin, și ca viasul zând de struguri, vei trăi definitiv în fin. Ce frumoasă ești în primăvară, cea mai minunată între femei. E zi pasc, năframa ta ușoară, tu cu muguri bluza ți-o închei. Sigilale tainele cuprinse, cerul bate drumul tău îngust, trupul tău de muguri și de frunze, de la cine să învăț să-l gust. Să știți că eu n-am să-mi falsific trecutul și nici n-am cum să mai dau înapoi. Eu când am făcut o declarație de dragoste, parcă am făcut declarație de război. Dacă nu îi zbândeam în iubire, era moarte. Nu concepeam împărțirea decât la doi. Eu când am făcut o declarație de dragoste, parcă am făcut declarație de război. Și acum, sunt la fel. Nu mi-am schimbat trăsăturile. Stupul meu mai trimite către voi cât un roi. Dar fiți atenți. Că eu și când fac o declarație de dragoste, parcă fac declarație de război. Dacă zic, te iubesc, asta sună ordine. Și în fața femeii, ce măreți mă convoi. Vă iubesc și vă rog să primiți această declarație de dragoste ca pe o declarație de război. Dacă ar rămâne iubirea singurul lumii, război. Te iubesc
cu toată toamna. Te iubesc cu toată moartea. Te iubesc cu toată viața. Te iubesc cu tot ce ești. Pentru tine luminează toate stinsele ferești. Pentru tine se coboară din biblioteci și cartea. Poate afli că-i mai mare toamna asta decât noi. Dacă vezi un plug de berze, cerul suflet cum răstoarnă. Te iubesc cu-ntreaga toamnă. Te iubesc cu-ntreaga iarnă. Tot ce văd în lumea mare, iau un ochi și-n part la dori. Te iubesc când nu mai este nicio umbră împotrivă-ți. Te iubesc din depărtare. Te iubesc din trupul tău. Te iubesc sub jugul dulce al părerilor de rău. Sunt actorul care joacă rolul ultimului crivăț. Te iubesc din tine însă-ți. Te iubesc din mine însumi. Râsul tău ce bine șoade, plin proteguit de plânsul. Ce v-aș ruga eu pe domnile voastre, să nu vă supărați dacă, conform unui mai vechi obicei de-al meu, leg poemele între ele, în așa fel încât nu aveți posibilitatea să bătesc din palme după fiecare cântec. Știu că v-ar conveni că v-ați mai întâlzi în... Nu trebuie să face că de câte ori vin la Roma, nu vin numai când e fric. Aci e bine prin față, dar să stați aici. Vă bate de aici, din spate. Suflă rău de tot. Dar este obligația mea morală, pur și simplu, să vin cu asemenea spectacole altfel decât vi se propun. Pentru că am fermă convingere că nu, sunt convins de asta, că romașcanii n-au niciun fel de bine că s-au născut și trăiesc aici și nu beneficiază, precum bucureștenii sau ieșenii sau clujenii sau temișoreni, de opere, de... sau de teatru, de... Și aici, în amărita asta de casă de cultură săracă, de care încă e vie, s-ar putea să cadă și asta. La felul în care se tratează lucrurile în țara asta, eu și prea m-am încă. Mulțumesc Domnului că la Roma, rugați-vă, încă e funcțională. De pildă, la Prăjești nu mai am să joc. Eu am închis ăștia cu Isu. Am luat aia. Dumnezeu se ierte pe copiii, ele au murit acolo, mă, la București. S-a întâmplat acolo tragedia, nefericită aia tragedie. Bă, și ăștia nebuni au închis toată țara. La Piatra Neamțului se mai poate juca. Vă spun, nu mai am unde, nu mai. La Roma încă e bine. Curați-vă că aveți sala funcțională. Păi nu o să vă închidă și pe astea și zice, lasă-o ce vă mai trebuie. Deci, eu vă să releg. Sigur că aplauzele sunt o binefacere pentru artist. Dar spectacolul e așa fel gândit, o să vedeți încât
S-a rupe vraja, stare, emoția cu aplauze. Eu o să vă las, nu o să fiu căpos așa, o să vă las, să-mi manifestați, să-mi spune acordul, să-mi dați acordul, că e bine ce faci, Matali. Se cântece foarte frumoase. Dacă tu ai dispărea într-o noapte oarecare, dulcea mea, amara mea, aș pleca nebun pe mare, un sac întreg de brut, o spinare de nuiere, să te fac de la început cu puterea mâinii mele. Dacă tu ai dispărea, fiță-n moartea, numai viață, dulcea mea, amara mea, aș pleca în țări de gheață, să te fac din surzuri reci, să te îmbrac în proboroacă, și-apoi să te las să pleci unde vreau, unde o să-ți placă. Te-ai cădea într-adevăr în momentul mari frângeri. Aș veni la tine în cer să te recompun din îngeri. Și pe urmă voi pleca umilit și iluzoriu. Unde este casa mea? O mansardă în purgatoriu. Dacă tu ai dispărea și din râsul și din plânsul, te-aș găsi în sinea mea, te-aș zidi din mine însumi. Te-ai cădea într-adevăr în momentul mari frângeri, aș veni la tine în cer să te recompun din îngeri. Să mergem amândoi la străzi de fân și soarele să ne ducească-n coasă, din când în când în urmă să-ți rămân, ca să te văd aprinsă și frumoasă. De fondul verde să te decupezi, asemeni ninfe cu picioare brune, și-n patima magneticei a miez, eu să îmbrățișez ce nu pot spune. Și-n patima magneticei a miez, eu să îmbrățișez ce nu pot spune. Acolo unde nu mai e cuvânt și soarele începe brusc să fiarbă, se cad asupra ta ca trunchiul frân, și-n dragoste să ne îmbrăcăm în iarbă. Tu să miroși a soare și a trifoi, când stai culcat în paza umbrei mele, și să simțim tot cerul peste noi, și gărgărițe crinchetind de piele.
și leneși scuturându-ne de fân. Să trâncănim un fel de amănunte din cele ce pe guze mai rămân. Când se arată ploaia dinspre munte și să uităm și noi într-adevăr de urma noastră peste clăi rămasă, iar tu să-ți aranjezi zburlitul păr privindu-te în luciul blând de coasă, iar tu să-ți aranjezi zburlitul păr privindu-te în luciul blând de coasă. La urma urmei, viața nu e decât o repetabilă poveste de dragoste. Un subiect mort care mereu înviază. Plus și minus biografiile în cauză. Nu, niciun război mondial nu începe și nu se sfârșește altfel decât într-o poveste de dragoste. Doamnelor, domnilor, înainte de 89, în orașele cu oarecare potențial cultural, după premiera unui spectacol, după evenimentul unei expoziții, după lansarea unei cărți, după un concert, inteligenția urbei, jurnaliștii, scriitorii, actorii, muzicieni, plasticieni, arhitecții, eu știu, ingineri, doctori, aveau obiceiul să se întâlnească. Fie într-un sediu unei instituții de cultură, fie într-un atelier unui artist plastic, fie se întâlneau. Se întâlneau și comentau evenimentul în sine, cum a fost. Bine, rău, frumos, ori i-a plăcut, ne-a plăcut. La un par de vot, la un par de bere, de vin, începeau să vorbească. Urmă, atmosfera se încălzea, începeau să se recite versuri, să se spună, să se cânta, se lua atmosfera foarte frumoasă. A doua zi, bineînțeles, unul dintre ei se duceau la securitate și spuneau ce s-a întâmplat în locul respectiv, în seara aia. Oricum era mult mai bine, era mult mai bine decât astăzi, că atunci se trecea unul, nu? Și securitatea se bazea pe bucuria românului de a spune el la alții ce s-a întâmplat. Că nu putea să țină gura. Acum, odată cu implementarea lucrurile astea moderne, DNA-ul tatăl. Securitatea erau dulci copii, erau niște nenorociți care se bazau pe mine, pe ăla, pe ăla, că vine și spune ăștia acum, Big Brother. A, da, au toate aparaturile, te imprimă, nene, și la baie când te duci, te imprimă. Urmă, așa apare o chestie, cea ambiental. În dosar ambiental. Mi-a dat nimeni voie să mă ambienteze. Dar el apă și... De-aia s-a și creat spaima asta, toată lumea speriată. Ce va de grădă. Asta e. Noi am vrut-o. Bun. Așa mi s-a întâmplat odată, după un spectacol la Cluj, într-un Cluj profund cultural. Unde m-am întâlnit după spectacol, doamnă, Dere Popescu, Augustin Buzura, Ioan Alexandru, Romica Rusan cu Ana Blandiana, Andrei Soiu, Pituț, ăștia ardei, niște oameni fabuloși. A apucat, a început, mai târziu, a început Alexandru să psalmodieze de inimele Transilvanii. Au început eu să mai cânt, Fărcaș Mitru și-a scos o rogoată, Andrei Soiu să improvizeze. Atmosfera splendidă. Și pe la 3 dimineața, sau unei dimineața, o pentru un concert și-a serios și s-a uitat la mine. Pe la 3:30, m-a chemat, m-am dus la el. Numele meu, dragul meu, zice, este Teohar Mihadaș. Am aflat după aia un eminent profesor, Machidon, care a făcut mulți ani de pușcărie și din discipola lui Blaga și, bineînțeles, Ardelinie îl cooptaseră. Un om de o cultură extraordinară, de un rafinament cultural extraordinar, de o minune de om. Și asta mi-a spus, dragule, zice, ce milă mie de tine. Bă, nene, și-o avea asta pe mine. Ce dezastru te așteaptă pe tine? Aurea, zic. Ce vreau să zic? Vezi, dragule, zice,
nenorocirea care te pândește. Vine de la harul pe care ți-l-a dat Dumnezeu de a auzi muzica interioară a poeziei pe care o cânti și de a putea să o exteriorizezi cu măiestrie grație școlilor harului pe care ți-l-a dat Domnul. Și dezastru și nenorocirea pornește din clipa în care s-ar putea din aceste admirabile poeme tu să faci șlagăre. M-a pus pe gânduri. În sensul că, cum mă, nu e bine? E bine, de ce să nu știe toată lumea? Și asta mi-a spus, vezi dumneata, zice, pe mine, eu m-am simțit profund jignit în demnitatea mea de intelectual român. Dacă în cârciul meu de cartier unde beau eu vodka aia ieftină și nenorocită, cu căruțași, cu gunoierii, cu amărâție din cartier, aș auzi din difuzorul ăla spânzura deasupra teșghilii care putea bere acră de 25 de ani, printre rânghiituri, printre sughițuri, spui pați și înjurături, aș auzi cântându-se Minescu, sau Blaga, sau Archezi, sau Nichita Stănescu, sau Blandiana, sau Alexandru, sau... No! Poezia adevărată nu trebuie coborâtă și amestecată cu zoaiele subculturii. Ea trebuie să rămână undeva sus. Cei care vor să acceadă câte poezia adevărată, să se înalțe spre ea, că dacă o cobori și o amesteci cu ce se aude peste tot, e nenorocire. Nu e bine. Vreau sincer să fiu aduc dreptele mele mulțumiri și tuturor redactorilor de muzici, de muzică, de posturile de radio și de televizor din România, care nu difuzează nici de-ai dracu ce cât eu. Probabil ei ca să păstreze demnitatea poeziilor. Mă fac ăștia să-i cred și deștepți. Până la urmă. Dar important asta am vrut să vă spun, important e faptul că atunci mi s-a deschis mie foarte limpede ochii și ascultă-mi, deci menirea ta asta e, nu o să faci cânticele să le cânte, îți dai seama, te auzi cântându-se o chestie de blagă, tare și brusc după aia, nu știu ce aberație care se aude zi de zi, zi de zi, de zi de zi, la toate posturi de rade pe televizor. N-ar fi corect. Deci am rămas să fiu același individ, să fiu o punte între marea poezie și sufletele oamenilor. Știți ce? Mult mai bine e să vină așa din când în când, rar, o dată pe an, la 2 ani, când se nimerește să fie mai frig, la român, și să mă cunoașteți așa cum sunt, decât să mă denatureze ăștia cu toate misiunile ale lor stupide și... N-ar fi corect. N-ar fi corect. Așa că să fiu eu puntea asta, să fiu podul de legătura dintre marea poezie și sufletele dumneavoastră. Sunt un pod peste râu, către tine mereu. Pe nimic sprijinit, doar pe sufletul meu. Sunt un pod peste râu, pe pilonii mei triști, către tine mereu. Însă tu nu existi și deodată înțeleg trist în zanor, de pilonii mei triști, mă cuprind și tresor. Tu știi tot ce simt eu, ba mai grav, ba mai mult, plânsul tău permanent, îl preiau și-l ascult. Și-n-o parc ecou și vibrez în alt mod, în picioare călcat, ca un om, ca un pod.
sunt un pod peste râu. Sunt un pod peste râu. Sunt un pod peste mers, câte valuri m-au scris, câte ploi nu m-au șters. Sunt un pod ridicat peste un râu incomod. Sunt un pod, ești un râu. Sunt un râu, ești un pod. Și deodată înțeleg că sunt trist în zadar, de pilonii mei triști mă cuprind fintre sar. Detractorii poeziei pe une scene se împart în patru categorii. Una, sunt oameni care nu văd decât ce li se arată să vadă, oameni care nu aud decât ce li se dă să audă, oameni care nu fac decât ce li se spune să facă. A doua categorie sunt oameni mai puțin talentați, care au publicat o carte, două, trei, și din invidie profesională îl înjură pe Păunescu uitându-se la opera lui monumentală. A treia categorie sunt oamenii deștepți. Oamenii care știu foarte bine locul și însemnătatea lui Adrian Păunescu în cultura națională și din motive pe care Dumnezeu știe, sau nu le știe și nu vrem să le spunem, încearcă să-i minimalizeze existența. Ăștia sunt oameni deștepți. Oameni care au acces la televiziu, la radio, în presă și care cu vorbe meșteșugite te direcționează așa ușor. Da, nici sigur, un poet, fără doar și poate, dar pus în slujba sistemului ăsta. A fost, de fapt, un poet de curte, care a cântat atâta... Și se rezumă la asta. A patra categorie sunt indivizii care n-au citit în viața lor o poezie, nu mai vorbesc de Păunescu, o poezie în general, dar care se ia după ăștia din categoria a treia, după deștepții. Ăștia ușor, indivizii manipulabili, se cheamă. Bine, ăștia, spune, Doamne, ce? Nu știu, n-am citit. Bă, dar l-am auzit pe ăla la televizor vorbind. Și-l jura la... Bă, tată, bă, ăla e un deștept, bă, dracu, cu mama lui. N-am înțeles nimic ce vorbeam așa de deștept ei, că nici nu înțelegi ce spune. Pentru că ăștia au și cam luat asta să vorbească atât de sofisticat, atât de cuvinte, atât de căutate prin dicționare, neologisme, că când vine pe om de rând se uită, bă, deștepte, bă, frate. Bă, da, deștepte ăsta. Mi-a dat Dumnezeu șansa să stau în vreme un om foarte deștepți. Bă, ăia vorbesc atât de normal, atât de normal, atât de firesc, pentru că au ce să spun. Și spun în cele mai simple cuvinte. Ăștia, da, e de capul meu, de pucă groază că vorbesc. Dar lumea crede în ce zic ăștia. Poezia lui Păunescu se împarte și pe cinci cărări foarte clare. Există poezia de un profund și real patriotism. Ăsta a scos o carte prin 74, se chema Istoria unei secunde. Cartea a fost arsă, a doua ediție, au topit-o. Au topit-o. Asta în plin, având creator al socialismului și în timp ce Păunescu e înjurat, că era, da, ai lui pe care îi lăuda, să zice, i-au ars cartea, i-au tăbune. Cine se poate face un spectacol întreg. Deci am ales o poezie de dragoste, o să vă spun mai târziu. E bine, din istoria unei secunde se poate face o carte. Dacă o găsiți pe biblioteci, uitați-vă atât, vă rog. E subține atâta, nu mai e ca după aceea pot să scrie bunt. Da, genial. De o forță, de o răutate patriotică fabuloasă. Fiți atenți ce frumoasă poezia. Din ce pământ a fost făcută ea, pe care o călcăm în pași într-una, pe care ceața pare o nimba, pe care ca pe o turlă bate luna. Țara, ce de copii ei e grea, o mamă care naște totdeauna. Corabie în largul unei lacrimi, destin la patru capete crestat, cheremul rece al atâtor patimi, o cârmă limpede a fecundat. Când mă gândesc la ea, așa cum este, un bob de griu, în brada unui veac, lovit de toate aversele celeste, încuvințesc cu inima și tac. În rurată,
de această țară și de n-ar fi păzită de o stea, un junghi-a scoate munții toți afară și râurile le-ar sufleca, așa cum sufleci mâneca bizară pe altă mână decât mâna ta. Când va vine la mine blând strămoșul, vine stafia-n gri a unui om, să ne jucăm de ilfovul și doljul și mai ales să nu ne mai jucăm. Pentru că noi atât avem din toate, câte s-au dat și s-au furat sub cer, nici arme turburi, nici obstinătate, zidirea unei țări de grai stingher. Noi nu putem s-o mai avem pe a doua, deci nu râvnim, aceasta ne ajunge, ca pe un suflet s-o pătrundă roua, când stă plecată peste sfântul sânge, pe care rădăcina îl plânge, din când în când să-i fie dreaptă cârma. Ea este țara, noi îi suntem urma. Cartea în care era această poezie a fost oprită. Eu îmi imaginez ce-o fi fost în capul Securității Române în 79, când într-o revistă din Oradea, Familia, a apărut poezia asta pe care o să vă spun acum, și ăștia umblau în toată țara să pună mâna pe revistă, că s-au trezit târziu. Poezia este și pentru astăzi extraordinară. Zicea Părănescu în 79, fiți atenți. Zicea așa: v-am spus să vă stâmpărați și voi, cenzori capricioși ai vremii mele, că o să vă coste scump măruntul moft de a ne face nouă zile grele. V-am spus să puneți mâna să munciți, să nu mai tot pândiți zeloși din umbră. V-am spus că nu o să placă nimănui pornirea voastră turbure și sumbră. V-am spus că vremurile s-au schimbat, că situația e mai complexă. Nu-i intelectualul servitor. Cultura nu-i ceva ca o anexă. Și lumea nu se poate cuceri umflând la cifre și mimând tumulturi cu aroganți și trânda doctoranzi, cu papagali care țin loc de vulturi. V-am spus că bătălia pentru om nu iartă astăzi nicio dezertare. Și voi v-ați decorat, voi între voi, uitând că lupta e în desfășurare. V-am spus, concetățeni analfabeți, să țineți minte și să luați aminte. Dar n-am știut că v-ați născut și surzi și scoateți arma când vedeți cuvinte. Asta scria Părănescu în 79. Bă, nimeni nu spune asta. Toată lumea spune ce? Ăla de pupa regimul. Nimeni nu spune poezia asta. Nici nu vor să le apute. Nici nu le știu, probabil. N-au ajuns la el. Dar uita, nu știu. Nu blamez un om fără să știi tot. Bă, distrugi pe unul, la tată. Iar așa, toată de când s-a născut. Puțină lume știe, de pildă, cât poezi în țara asta au scris cu mai mare durere și profunzime și mai mult despre problemele Transilvaniei. Din totdeauna, istoria tragică Transilvaniei. Asta a scris despre Ardeal mai mult decât însuși Alexandru sau mari poeți ai Ardealului de asta temporan. Puțină lume știe că în 1 decembrie, când tot ardeleanul cântător cântă cu entuziasm cântece patriotice, puțină lume știe că acel cânte care îl cântă toți, Doamne, o protește pe român, e scris de Adrian Bănescu. Câți dintre poeții de azi s-au plecat cu mai mare durere asupra Basarabiei pe Bănescu? Păi se poate face un spectacol numai cu disperarea lui Bănescu despre Basarabia. Fiți atenți o poezie. Se urcă Basarabia pe cruce și cuie pentru ea se pregătesc
Și primăvara jale ne aduce și plânge iarăși neamul românesc. Și primăvara jale ne aduce și plânge iarăși neamul românesc. Noi n-avem niciun drept la fericire, mereu ca să moare cineva. Și n-are țara dreptul să respire și nici pe acela simplu de a visa. Oriunde s-a sfârșit pământul, vin triburi să ne ia părinți și frați. Și în fața lor abia rostim cuvântul și prin tăcere suntem vinovați. În fața lor abia rostim cuvântul și prin tăcere suntem vinovați. Ce cale ca tot țara s-a duce în tragica neconvertită zi. Se urcă Basarabia pe cruce și nu știm învierea când va fi. Copilării printre țărani n-au uitat problemele lor din șopilită. Aici era disperarea cea mai mare, că îl dureau problemele de țărani și problemele astea le scria îngrozitor, spunea, zice, să fii țăran și să nu-ți fie bine. Ceva inexplicabil, când te doare, să n-ai atâția bani în buzunare cu o boală mult mai scumpă decât tine. Să fii țăran, să afli că țărâna, și din întreaga lume, cu rușine să afli că țărâna e ușoară, că după o istorie amară, nimeni bolnav pe gratis nu te ține. Să fii țăran, să vii în capitală, să-ți mai alini a morții tale spaimă, să nu te bage nici portar în seamă. Să taci, văzând cum doctorul înșală la licitații pentru câte o boală mai scumpă ca o clasă socială. Cine are părinți pe pământ, nu în gând, mai aude și-n somn ochii lumii plângând, că n-am fost, orică suntem cu minți, astăzi, îmbătrânind, ne dor de părinți. Ce părinți? Niște oameni ce nu mai au loc de atâția copii și de atât nenoroc. Niște cruci încă vii, respirind tot mai greu. Sunt părinții aceștia ce oftează mereu. Ce părinți, niște oameni acolo și care știu dureros ce e suta de ei. De sunt tineri sau nu, după actele lor, nu contează deloc, e albiră de dor. Să ne fie copilul cu o treaptă mai domn, câtă muncă în plus și ce chin, cât ne somn. Ne amintim și de ei după lungi săptămâni. Fii bătrâni ce suntem, cu părinții bătrâni. Dacă lemne și-au luat, dacă oasele-i dor, dacă nu au murit triști în casele lor, între ei și copii, e o prăsilă de câini și umbra de plumb a prea zilnicei pâini. Ba nu văd, ba n-aud, ba văd pașii prea mici, ba-i nevoie prea mult să le spui și explici.
cocoșați, cocârjați, într-un rit infernal, te-ntreabă de știi pe vreun șef de spital. Nu-i așa că te apucă o milă de tot, mai cu seamă de faptul că ei nu mai pot, ca povară-i simți și știu că e așa și se uită la tine ca și cum te-ar ruga. Mai avem scurtă vreme de dus pe conștiințe povara acestui apus și pe urmă vom fi foarte liberi sub cer, se vor împuțina cei ce n-au și ne cer. Și curând vom ajunge și noi a simți că povară suntem pentru ai noștri copii. Vom pricepe de ce fii uită curând și nu văd niciun ochi de pe lume plângând. Și de ce încă nu e potop pe cuprins, deși plouă mereu, deși pururea minți, deși lumea în care părinți am ajuns de-o vecie mereu zguduită de prânz. Relația mea cu Adrian Brunescu a fost una foarte specială. Lăsând la o parte faptul că m-a condamnat, că pe filmul cheamă Adrian, nu ne suportam mai mult de 2-3 zile, ne înțelegeam bine, după aceea ne certam obligatoriu. Era un tip greu de suportat. Foarte greu. Sărea de la extrema la alta. Era de o candoare, de o bunătate, de o... plângea. Era capabil și de răutăți. Dar rău de tot. Așa sunt oamenii, firea umană. E bine, i-am spus, nu mă credea. El n-a pus baze foarte tare pe poezia lui de dragoste. Dacă zic că poezia lui socială, aici e locul lui. Aici omul cetății, în care spune durerile și bucurile oamenilor simpli, oamenilor lângă care trăiești. Norocul nostru al tuturor e că se îndrăgostea repede. Și când se îndrăgostea, suferea ca un câine. Jucam într-un spectacol la Craiova, într-o piesă extraordinară a lui Sorescu, părul Shakespeare. Da, și seamănam cu ăla, numai mi-au pus doar niște lați aici, așa, niște extensii. Și aveam o replică senzațională. Puneam acolo, un geniu când iubește, îi și mai geniu. Eu nu credeam poezia lui de dragoste. Abia acum, spre bătrânețe, o să vedeți de altfel. Dacă prima parte a spectacolului în care am vorbit despre dragoste, aș numi eu ireductibilă dragoste, urmă acest intermezzo în care am vorbit despre valențele poetice ale lui Păunescu, partea a doua am intitulat-o lejer, te-am iubit mai mult când te-am pierdut. Pentru că sunt poeziile în care Îl dor despărțirile. Nu există poezie din acest ciclu până la sfârșitul spectacolului în care să nu întâlniți cel puțin o strofă cu fiecare poemă, o strofă genială. Poetic vorbim. Sunt superbe și... sărbătoarea florilor de măr, când drumul cere pașii să se aștearnă, acum ne despărțim
Într-adevăr, precum ne promisese, asta iarbă, la sărbătoarea focurilor mari, când toată lumea văruie de Paște, din viața mea încep să și dispar, ființa mea abia te mai cunoaște. Adio, deci, mai e ceva de zis, când ca din geam deodată la oglastere se sinucide parcă un cais la sărbătoarea despărțirii noastre. Ne mai rămâne floarea de gutui, că celelalte toate ne condamnă, doar ei mai poți câte ceva să-i spui, să mi te amintească înspre toamnă. La sărbătoarea florilor de soc, când luca lumii gâlbii sălbatic, ne despărțim plângând la acest foc, la cărui vatră noi am fost jăratec. Pierduta mea pe veci, pierduta mea, acum când florile te țin de mână, ascultă cântecul precum era, din soarea noastră sfântă și păgână. Adio, deci, mai e ceva de zis, când ca din geam deodată la oglastere se sinucide parcă un cais la sărbătoarea despărțirii noastre. Ne mai rămâne floarea de gutui, că celelalte toate ne condamnă, doar ei mai poți câte ceva să-i spui, să mi te amintească înspre toamnă. Mâine dimineață vă pleca fiecare în altă direcție. Mâine vei nota o adresă. Mâine voi nota o adresă. Mâine constructorii vor începe să zidească între noi case și aducte, cimitire și formalități. Mâine ultimele împletituri ale ștrangului nostru se rup. Mâine iarba de sub tălpile tale va crește spre nord, iarba de sub picioarele mele va crește spre sud. Mâine, ca să intri aici, va trebui să te legitimezi. Mâine, prin moartea noastră, toate lucrurile noastre se vor sparge. Ceașca de ceai se va rupe în două, clanța de afară va pleca odată cu tine, clanța dinăuntru va cadea la picioarele mele mâine. Vom pune pe foc toate scrisorile de dragoste și vom hrăni animalele curții cu fiertură de punți sfârmate și piritură de zăvor. Mâine inima va cădea din porumbel ca o monedă. Iar în frunzișul stejarului va urca un dezacord gramatic. Mâine, după sute și zile, de zile și de nopți în care ne-am spus bună ziua, noapte bună, ne vom spune adio. Mâine va fi prima zi de pace după acest război de 1000 de zile pe care l-am iubit, l-am dorit și l-am pierdut amândoi.
noaptea despărțirii între noi. Copacii cad pe drum din doi-n-doi. În ochi mă bate viscolul câinesc și-a venit să spun că te iubesc. Probabil drumul meu va duce în iad, împiedic de o lacrimă și cad. Și iar adorm, și iar mi-e dat un vis, că biata cifră doi s-a sinucis. Dar nu pentru a spune că e greu, am dat cu bulgărmani în geamul tău. Și ca să știi că-n viscolul câinesc, eu plec și plâng și mor și te iubesc. Și vreau să-ți dau cu acte înapoi dezastrul împărțirilor la doi, ca să înțelegi și tu ce cuplu frânt și cum e să fii singur pe pământ. Noaptea despărțirii între noi, copacii cad pe drum din doi în doi. În ochi mă bate viscolul câinesc, a venit să spun că te iubesc. Și de atâta viscol vestitor, nu ochii mei, ci ochii tăi mă dor. Ce tinere am intrat și cu ce rost și ce bătrân ieșim din tot ce fost. Ninge se despartă cifrele și mirii, unul și cu unul nu se mai fac doi. Tabla adunării, tabla înmulțirii, ne trimite acasă singuri amândoi. Trec pe lângă tine țipătoare trenuri, botezate-n templul prăfuitei gări, și de fiecare te-ndoiești și tremuri, și la geamul negru speriată să. Unul și cu unul nu mai vor să facă, nu mai vor să facă niciodată doi. Tabla adunării tremură săracă, s-a mutat întreaga lume între noi. Umbre fără forme s-au urcat pe ringuri, vânturile iernii caută răspuns. Unu minus unu fac doi oameni singuri. Unu minus unu, asta am ajuns. Nu risipi tristețea prea curând și nu te sătura de suferință. Nu mai petrece zilele plângând, că o să ai de toate trebuință. Păstrează ochii tăi împărătești pentru durerea care o să vină. Nu te grăbi, iubito, să bocești, cât încă avem dreptul la lumină. Oricum, tot va veni o noapte rea. E fără sens
a o trăi din vreme. Nu-i bine să cobești, iubita mea, că lacrimile, lacrimi știu să cheme. Antrenamentul nu e necesar. Tristețea e o muzică spontană. Și o provoca imprudent pe drumul dintre rană și coada. Așa că lasă nopțile din gând și nu râvni un vesel loc în turmă. Nu cheltui tristețea prea curând. Păstrează-o pentru clipa mea din urmă. Mereu între Pelin și Acadeare scriu aceste versuri umilite. Când a plecat aiurea, trista mea? Și poate undeva să se mărite. Mă aflu prea de mult printre cărunți spre a putea să o fericesc pe dată. Eu sunt bătrân, nu sunt făcut de nunți și aș dorește nunta meritată. Și nici nu pot să-i țin de asta cont. Mi-a zis că e liberă și e stăpână. S-a lărgit întregul orizont. N-avea niciun motiv să mai rămân. Succes, îi spun, când câinii răi o latră și casă între casele de piatră. Eu vin la nunta ta, iubito, și nu voiesc nimic să șer, dar roagă nașii să mă lase să scând la nuntă lerile. Colindător fără de casă, colindător fără noroc, un strop de vin și un colț de pâine de scânt, apoi o iau din loc. Am drum în față, drum în urmă, din când în când mai mor prin munți, dar am venit să schimb colindul prea fericitei tale nunți. Am drum în față, drum în urmă, din când în când mai mor prin munți, dar am venit să schimb colindul prea fericitei tale nunți. Pot să rostesc și din picioare, nu am pretenții de mesean, un strop de vin, un colț de pâine, și-am să-ți colind nepământean. Iubita mea vândută lumii, la ce-aș mai putea să sper, când florile nu mai sunt dalbe și lerui nu mai este ler. Dar eu colind bătut de lacrimi, colind și voi mai colinda la toate nunțile din lume, afară doar de nunta mea. Dar eu colind bătut de lacrimi, colind și voi mai colinda la toate nunțile din lume, afară doar de nunta mea. Foaie verde de mălin, linu-i lin, nu mai e lin. Dintr-un oraș deloc interesant, cu lume multă și năravuri rele, primește acest colind la post restant din partea mea și-a suferinței mele. Tot ce-ți ofer nu este ca să-și cer, nimic în schimb, căci nu există cale de unde dalbe flori și leruile, când nu mă pot opune în morții tale. Foaie verde de mărin,
mine acum e important să mă eliberez de această viață, să schimb tot acest colin la post restant pentru atâtea ierni câte urmează. Și dacă am fost amantă și amant și acest rang al dragostei te doare, acest colind al meu la post restant te roagă pentru ultimă iertare. Oaie de mări, riu-lin, nu mai riu. Iubita mea, ți-am cumpărat în munte. Am fost întâlnit. Dar nu l-am luat pe bani. Are păduri și râuri și o punte în vârstă de 1.000.000 de ani. Ți l-am adus în brațe până la poartă. E minunat. Și piatra lui e grea. Comerțul ambulant cu munți se poartă. Dar unde o să-l așezi, iubita mea? În munte colosal. Un munte straniu, porci, mistreți, ce cântă în corul, jir. Iar în adânc sunt straturi de uraniu. Și-am dat puțin pe el. Închiribit. Iubita mea, găsește marea vale în care să-l aduc și să-l răstorn. Apoi la nunta regăsirii sale să cânt ca vânător al lui din corn. Iubita mea, te-am cumpărat un munte să faci cu el ce știi, ce vei vrea. Eu mă retrag în peșteri moribunde, dar am uitat să-ți mai șoptesc ceva. Am dat pe acest munte viața mea. Tot ce am avut pleacă spre trecut și se împarte brusc la două. Ceasul ce bătea strâns pe mâna mea a luat-o singur înapoi. Trecu iubirea noastră mare, nimic decât ce-am mai avut. Te aștept, nu iarna viitoare, ci iarna care a trecut. Să vii sub lanțul de zăpadă, să vii să pleci fără eco, pe umeri chiciura să scadă, la vechiul an ce-i anul nou. Îți jur pe colțul meu de pâine și pe nici câmp, pe nicăieri, că pentru noi nimic nu-i mâine și totul este numai ieri. Tot ce am avut pleacă spre trecut și se împarte brusc la doi. Ceasul ce bătea strâns pe mâna mea a luat-o singur înapoi. Al nimănui și al tuturora și plin de rost și fără rost aștept cu ochii lacrimi ora care a fost. A fost, a fost. Visez o vară ce fusese cu pepeni dulci și struguri caști și printre rânduri regulese aștept momentul să te naști. Ființa ta e acum străină și ceasul nici n-a mai bătut. Te aștept asupra mea să vină numai trecut, trecut, trecut. Tot ce am avut pleacă spre trecut și se împarte brusc la doi. Ceasul ce bătea strâns pe mâna mea
a luat-o singur înapoi. Tot ce am avut pleacă spre trecut și se împarte brusc la doi. Iubire de taină și moarte, ce pot să-ți mai spun despre noi? Acum că a venit despărțirea, ia lumea și-mi parte la doi. Urmează partajul juridic, urmează atacul de cord, se încaieră fracții călare. Eu plec către sud, tu spre nord. A fost o minune în oglindă și ultimul zbor peste veac. O aripă porți în valiză, o aripă porți în rucsac. Nu-mi trebuie martor iubire, nu-mi trebuie probele, nu. Destul mic în toate acestea, și martor și probă ești tu. Cum toate se împarte din două, dăm noapte și ea nu mai zi, dăm moartea și tu ține viața. Partaj echitabil spre fi. Ia munții și lasă-mi prăpăstii, ia piscuri și mie dă-mi făi. La ce să mai văd ce-mi rămâne când pierd pentru veci ochii tăi? Partajul acesta să fie, îți dau tot ce vrei, tot ce vrei, dar ultimul lucru din toate, pe mine te rog să mă iei. Nu-mi trebuie martor iubire, nu-mi trebuie probele, nu. Destul mic în toate acestea, și martor și probă ești tu. În comă în creierul meu și cred că e momentul unui poem explicit despre această cea mai mare dragoste a mea și despre ceea ce unii au început să numesc slăbiciunea mea nejustificată, orbirea mea, plânsetul meu nemotivat, tablaua, coșmarul, exagerările mele în materie de evaluare a ta ca femeie între femei și ca iubita mea. Noi n-am păcătuit față de nimeni dintre oameni, nici măcar față de Dumnezeu. Noi, cu iubirea noastră, am sporit lumina unui Dumnezeu pe pământ. Și vreau acum, când sunt pe deplin convins că asasinatul tău împotriva dragostei noastre ți-a reușit, să-ți reproșez această crimă abominabilă. Dar să-ți mulțumesc pentru toate lucrurile bune pe care le-am făcut din dragoste față de tine. Uite, vezi, de când nu te-am văzut, am devenit egoist. Parcă nu mai am chef de nimic. Știi cât de mult îmi plăcea să mă uit după femeile frumoase? În ultima vreme s-a întâmplat un lucru straniu. Trec femei frumoase pe lângă mine și nu le observ. Mi se spune că au trecut. Se așează femei frumoase la masa mea, mă uit în ochii lor, parcă aș căuta ceva dincolo de ei. Ochii tăi, triștii tăi ochi.
Eu în toți acești ani de dragoste și de acomodare, în acești ani de patimă și de acordaj, am trăit un sentiment reconfortant, teribil, că după ce reușisem, după ce consumasem o pădure întreagă de arbori de rezonanță, să te scot pe tine din trupuri și să te acordez. După toată munca de opera, de asamblare, de șlefuire, de umanizare, să te acordez. Cum se poate pleca de lângă lutierul tău decât smulgându-i mâna din umăr și inima din piept? Ceea ce e, până la urmă, adevărat, așa s-au petrecut lucrurile. Lutierul își caută inima peste tot și nu și-o mai găsește. N-o mai are. Ai plecat trăgând-o după tine și zdrobindu-mi mâinile cu care te-am făcut vioară bolnavă. Cine iubește și lasă, cine iubește și lasă, Dumnezeu să-i dea pedeapsă, Dumnezeu să-i dea pedeapsă. Târișul șarpelui și pasul gândacului, fâșeitul vântului, pulberea pământului, pulberea pământului. Viscolul să-ți plângă la ferești, dacă mie mi-a atât de rău. Te blestem să supraviețuiești, morții ce mă ia de dorul tău. Te blestem să fii precum ai fost, când de tine m-am îndrăgostit, și bagiocorându-te un prost, să te vândă ieftin un misit. Ai ales oricum profitul mic, te blestem la ochii mereu ucizi, și în final să nu mai ai nimic, nici puterea să te sinucizi. Eu murind să nu te mai aștept, și la pasul lumea de-napoi un gropar să-ți zvâle în ochi în piept ultima lopată de noroi. Te blestem ca-n anii tăi năuci să rămâi de-a pururi printre vii, calea insomniei s-o apuci, să nu poți să dormi când vei muri. După atâta jertfă și infern, după atâta mască și prăpăd, te blestem să te iubesc etern și să nu doresc să te mai văd. Te blestem să te iubesc etern și să nu doresc să te mai văd. Un urlet de fiară în comă în creierul meu și în final o mărturisire. Mi-e dor. Mi-e dor de tine ca de copilăria mea. Mi-e dor, mi-e îngrozitor de dor de tine. Și nimic din ce mi oferă viața nu mă poate consola. Niște
cărți, niște glorie, niște bani, niște excursii, niște femei, niște pâine, niște orgoliu. Am nevoie de tine, cea de dinainte de eroare. Am nevoie de cineva care mi-a murit în memorie și pe care și nu știu unde să te găsesc. Te-am oprit atunci pentru 89 de luni. 89 de luni. Divizibile, indivizibile din viețile noastre. 89 de luni. Repetata, fatala, nenorocoasa, o norocoasa, draga cifră, 89, în ascensiune peste viața mea și viața ta. Nu mai emit nicio pretenție. Asasinatul ți-a reușit. Și mai mult decât atât. Ți-a reușit și faptul scontat cam să te iert. Deși trebuie să spun în fiecare noapte, trebuie să spun, mi-e atât de dor de tine cât am impresia că ți-ai făcut pat în creierul meu. Pat fierbinte. Și te întinzi acolo și mă provoci. Și eu te iau în brațe și ne rostogolim pe patul din creierul meu și cădem din pat în ochi, din ochi în lacrimi și fără să vrem ne despărțim. Eu într-un ochi, tu într-altul și cădem pe patul din realitate și tu pleci dintr-o dată din lacrima în care ai fost și eu rămân singur ca realitate și îmi sparge tâmplele venind din codul otrăvit al sângelui care mă ține, mă clatină și mă cutreieră un urlet de fiară în comă ce urcă în creierul meu. Pentru tot ce a fost, pentru tot ce va fi, mă acordăm o singură zi ca să spun ce a fost, ca să spun ce va fi. Mă acordăm o singură zi. Poate suntem cretini, poate suntem nebuni, dar avem de împărțit gestiul. Ție însă-ți oricum sunt dator să te dau, de la tine aș vrea să mă iau. Nu mai vreau să te chem, nu mai vreau să te văd, dar normal e un schimb în prăpăd. Dacă viața mea a fost înmulțită la doi, ia-ți pe-a ta îndelăt, dă-mi pe-a mea înapoi. Te mai chem să-ți arăt, te mai chem să-mi arăți arogantele singurătăți. Te mai chem să împărțim într-un mod elegant gestiunea acestui neam. Nu e vreme de plus, mare amore în val, doar în minus trăiesc și socot. Minus plus, minus noi, minus orice plural, minus tu, minus eu, minus tot. Nu mai vreau să te chem, nu mai vreau să te văd, dar normal e un schimb în prăpăd. Dacă viața mea a fost înmulțită la doi, ia-ți pe-a ta îndărăt, dă-mi pe-a mea înapoi.